Ia, ai grijă să nu ne ghiochi. Ia, nu te mai mira așa. Stuchește de trioi. Fu, să nu știi idiot. Ia, ca așa. Am dus să până în cară pe vaci. Și cocoșă când mare. Copii și părinți, când se coace cocoșică. Da, vorbesc! Sunt fermecată! Ei, nu mai stați gura căscată! Vă punghiți? Și vă holbați? Voi ce? Ați vrut să mă mâncați? Ba, deloc, Felită Sfântul. Bine, știu, mă, ce se întâmplă? Mai Constantache, fii bărbat, mai Constantache. Fii tu bărbat. Bună ziua! Cum te cheamă? Cocoșica, borș cu zamă. Educat este respectuos? Dar un copil educat vorbește frumos? Dar un copil educat este mincinos? Dar un copil educat este capricios? Mai am eu una. Dar un copil educat este prietenos? Mă întorc vreodată! Mă duc cale sprâncenată! Da, mai Constantache. Am vrut o gogoașă gogoșată, dar a rămas gură căscată.